Campania de vaccinare împotriva virusului SARS-CoV-2 a început ieri în Mehedinți. Mehedințenii sunt încântați, punându-și speranța că în acest fel lucrurile se vor îmbunătăți, iar numărul îmbolnăvirilor va scădea de la o zi la alta. Campania de vaccinare împotriva virusului SARS-CoV-2 a început în Mehedinți. Deși s-a început cu vaccinarea medicilor epidemiologici de la secția de boli infecțioase, mehedințenii sunt încântați de posibilitatea vaccinării, considerând a fi un pas important pentru diminuarea numărului de infectări. Foarte bine să ne vaccinăm, pentru că asigură imunitate care ne va face bine, ne va face sănătoși. Nu vom mai purta măști. Nu vom mai fi cu grijă. Cetățenii își pun speranța în acest vaccin, dorindu-și cu ardoare ca măcar în acest mod să scăpăm de COVID-19. E foarte bună venită, pentru că sunt atâtea cazuri, atâtea mortalități, atâtea... Așteptați vaccinul? Bineînțeles, toată lumea l-așteaptă, cred eu, după mine, cu ceea ce se întâmplă în România și în toate statele europene. Trebuie să luptăm, să scăpăm de acest virus, că altfel e periculos. Este o dovadă a responsabilității tuturor mehedințenilor. Deși au fost reticenți la primele zvonuri privind vaccinul împotriva virusului SARS-CoV-2, mehedințenii sunt încântați de faptul că vaccinul a ajuns și în Mehedinți, punând speranța că în acest fel vom putea scăpa de COVID-19.